Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului și vedeta episodului de azi este țelină de rădăcină. Astăzi vom vorbi despre cultivarea acesteia, vom afla care sunt cerințele ei față de umiditate, temperatură, sol și lumină și vom afla ce trebuie să facem ca țelina noastră să fie mare, frumoasă și sănătoasă. Între timp puteți să vă abonați la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Țelina nu este foarte pretențioasă, însă sunt câteva momente despre care trebuie să știm și de care trebuie să ținem cont atunci când dorim să obținem recolte bogate de țelină. În primul rând, țelina este o cultură bienală și trebuie să știm că ea formează tija florală în anul 2 de creștere. În primul an, ea formează această minunată rădăcină tuberizată pe care noi o așteptăm de fapt. Țelina este rezistentă la ger, adică ea rezistă, plantele mature rezistă până la temperaturi minus 7, minus 9 grade Celsius, iar răsadurile pot rezista până la minus 3, minus 4 grade. Sigur că de preferat este să nu o expunem la astfel de temperaturi. De aceea se recomandă să producem răsaduri și apoi să le transplantăm în grădină atunci când vremea va fi favorabilă, când afară va fi cald, se va încălzi și solul și țelina noastră se va simți confortabil. Țelina are o perioadă de vegetație lungă. Ea este cuprinsă între 170 și 200 de zile în funcție de soi. De aceea producem răsaduri primăvară de vreme, adică ea se poate semăna chiar din luna februarie și apoi o transplantăm afară când afară este cald. Perioada de răsad la țelină este în jur de 60 de zile, ceea ce înseamnă că putem calcula foarte ușor când se seamănă și când se transplantează țelină. Țelină se poate semăna în luna februarie până în luna martie, adică din 15 până în 28 februarie este o perioadă perfectă pentru semănarea țelinei. Sigur că dacă la dumneavoastră este mai cald, puteți să o semănați mai devreme. Totuși nu vă recomand să o semănați chiar în luna ianuarie, așa cum fac mulți grădinari, pentru că nu este nevoie, mai ales dacă nu aveți condiții. În luna ianuarie zilele sunt scurte și lumina nu este suficientă. Și decât să obținem răsaduri alungite și slăbite, mai bine să semănăm semințele noastre puțin mai târziu, dar să le oferim plantelor noastre exact acele condiții de care ele au nevoie. Dacă vorbim de lumină, în literatură de specialitate se spune că țelina nu este foarte pretențioasă la lumină, dar din experiență proprie am ajuns la concluzia că lumina este foarte importantă pentru țelină. Și chiar dacă au fost cazuri când am cultivat țelină la semi-umbră, ea nu a fost atât de bine dezvoltată ca și acea țelină care a fost cultivată la lumină. Mai ales dacă dumneavoastră locuiți în acele zone în care vara nu este foarte cald și temperaturile nu sar de plus 30 de grade, atunci mai bine să alegeți un loc cel mai însorit din grădina dumneavoastră unde să cultivați țelină. Țelină se poate cultiva ca o cultură asociată sau intercalată și ea se simte foarte bine printre acele plante care nu lasă multă umbră, adică ea poate crește printre ceapă, usturoi sau praz sau, de exemplu, dacă aveți vii sau livezi tinere, atunci puteți planta țelina acolo, pentru că acele plante care sunt tinere, ele nu lasă multă umbră și țelina se va simți bine acolo. Dacă vorbim de umiditate, aici trebuie să fim foarte, foarte atenți, pentru că țelina adoră apa. Dacă țelina nu are apă suficientă, ea nu se va dezvolta bine și atunci nu vom mai obține această rădăcină atât de mare și frumoasă. De aceea, solul trebuie să fie umed în permanență și în așa fel țelina noastră va crește mare și frumoasă. În perioade de secetă, rădăcina nu se mai dezvoltă, adică această rădăcină tuberizată nu se mai îngroașă, ea se oprește din creștere și dacă țelina nu va primi suficientă apă pe parcursul sezonului, atunci rădăcinile vor fi foarte mici.
Dar trebuie să avem foarte mare grijă, nici să nu exagerăm cu udatul, pentru că atunci când este foarte multă umiditate în sol, atunci rădăcinile plantelor încep să se ramifice și această rădăcină tuberizată nu se mai dezvoltă în volum. Așa că trebuie să avem grijă ca solul să fie umed în permanență, dar nu foarte ud. De aceea trecem și la sol. Ce soluri preferă această minunată plantă? Solul trebuie să fie cât mai fertil, afânat, bine drenat, ușor, cu un pH neutru și atunci țelina se va simți bine. Țelina reacționează foarte bine la îngrășăminte organice, spre deosebire de morcovi și alte plante rădăcinoase. Țelina crește foarte bine dacă înainte să o plantăm aplicăm gunoi de grajd bine descompus, compost bine descompus, vermicompost sau alte îngrășăminte organice. Țelina consumă mult azot, fosfor, potasiu, magneziu și bor. Trebuie să avem grijă ca solul nostru să fie fertil și să conțină toate aceste elemente care sunt necesare pentru o creștere sănătoasă a țelinei noastre. Țelina se poate planta după roșii, castraveți, dovlecei, varză, conopidă. Și am ajuns la producerea răsadurilor. Cum se produc răsadurile de țelină? Cu ce trebuie să începem? În primul rând trebuie să ne pregătim un vas în care vom semăna țelină. Dacă dumneavoastră ați fost norocoși și ați găsit semințe drajate de țelină, este foarte bine. În cazul acesta puteți să o semănați în vase individuale, pentru că este foarte ușor să o faceți și țelina se va dezvolta perfect de la bun început. Dacă nu ați putut găsi semințe drajate, pentru că nici eu nu le-am găsit, ele fiind foarte mici, este destul de greu să le semănăm câte o sămânță în fiecare vas, de aceea le vom semăna în răsadnițe comune și apoi le vom repica. În mod normal, repicarea nu este foarte benefică pentru țelină, dar noi nu avem încotro și ea devine obligatorie. Pentru că dacă țelina este semănată în răsadnițe comune și apoi ea nu este repicată, ea crește și la un moment dat ea se oprește din creștere și frunzele ei încep să se îngălbenească. De aceea, când țelina are 2-3 frunzulițe adevărate, ea se transplantează, ea se repică și se transplantează în vase individuale. Acest lucru influențează enorm de mult creșterea și dezvoltarea răsadurilor. Iată acum în poză, vedeți, țelina, acest răsad de țelină are 60 de zile și răsadurile au fost transplantate, au fost repicate și transplantate în pahare individuale, iar în această fotografie vedeți țelina care și ea are 60 de zile, dar ea nu a fost repicată și a rămas în răsadniță comună. Dacă dorim să producem răsaduri pentru cultură de toamnă, atunci vom semăna țelină între 15 și 28 aprilie și o vom transplanta în grădină după ce se va elibera spațiu, după ceapă, usturoi, spanac, mazăre și alte culturi. Și ea se va recolta în cazul acesta în luna octombrie-noiembrie, dar atenție, până la venirea primului frig, pentru că aceste rădăcini tuberizate nu suportă gerul. Așadar, cum se seamănă semințele de țelină? Iată, eu am pregătit vasul meu pentru răsaduri. Vasul principal are găuri de drenaj și el este pus într-un alt vas fără găuri. Iată aici. Acest vas este pe post de tăviță. Aici voi semăna țelină de rădăcină și țelină de pețiol. De aceea am împărțit vasul în două. Așa puteți proceda și dumneavoastră, este foarte ușor și apoi veți ști că în acest vas aveți țelină. Și aici am scris țelină de rădăcină și țelină de pețiol. Este foarte ușor. Așa puteți proceda și dumneavoastră. Așadar, iată am pregătit vasul. Cu ce l-am umplut? Am luat un substrat universal pentru răsaduri. Este important să avem acel substrat care este foarte ușor, foarte afânat și l-am amestecat cu nisip simplu.
Așadar, pentru semințele noastre de țelină vom avea nevoie de un substrat la fel cum am avut nevoie și pentru semințe de ceapă, adică jumătate substrat cumpărat și jumătatea cealaltă constă din nisip sau nisip amestecat cu vermiculit. Eu am pus doar nisip, așadar am jumătate substrat cumpărat și jumătate nisip pe care le-am amestecat și iată am umplut vasul. După ce am umplut vasul nostru și am lăsat, vedeți aici marginea, am lăsat cam 1 cm de la margine, am udat foarte, foarte bine substratul ca el să fie practic îmbibat cu apă. Și am lăsat ca apa care este în plus să se scurgă prin acele găuri de drenaj. Așa că deja la mine totul este pregătit. Scoatem semințele noastre. Iată aici am țelină de rădăcină. Să vedem unde este. Iată aici va fi țelină de rădăcină. Scoatem semințele noastre. Desfacem pliculețul și le semănăm. Iată, se vede că semințele sunt foarte, foarte mici. Luăm semințele și le împrăștiem pe toată suprafața substratului. Așa. Este de ajuns. Restul punem înapoi în plic și le vom folosi și anul viitor. Așa cum am spus mai devreme, dacă le voi folosi și în anul viitor, atunci voi semăna puțin mai mult decât este nevoie. Și iau și semințele mele de țelină de pețiol, la fel desfac plicul și pur și simplu seamăn semințele mele pe suprafața substratului. Aici sunt mai puține semințe, așa că de aceste semințe am și scăpat. Nu mai rămâne nimic pe anul viitor. Și atât. Și acum ce ne rămâne? Aici am apă caldă. Pur și simplu pulverizăm semințele noastre cu apă. Nu exagerăm ca semințele să nu se ducă la fund, să rămână la suprafață. Este bine. Așa arată. Aici sunt semințele noastre. Și acum luăm o pungă și băgăm caserola noastră în pungă. Așa. Și lăsăm așa. Și punem caserola noastră la lumină, pentru că semințele de țelină germinează la lumină. De aceea eu îmi voi lua această caserolă și o voi duce direct pe geam. Ca atunci când semințele vor începe să germineze și plantele vor începe să răsară, ele să răsară direct la lumină. Iată, cu asta am terminat însămânțarea țelinei de rădăcină și țelinei de pețiol. Semințele până la germinare se țin la temperatură 25-30 de grade, atunci ele se simt foarte bine și germinează foarte repede. Puteți să le țineți de la 20 de grade până la 30. Apoi, răsadurile se simt foarte bine la temperatură cuprinsă între 22-25 de grade și apoi trebuie să urmărim creșterea răsadurilor noastre, le udăm la nevoie, turnăm în tăviță apă și punem la loc vasul și atunci substratul va trage atâta apă câtă este nevoie. Este foarte ușor și apoi când răsadurile noastre vor avea 2-3 frunzulițe adevărate, le vom transplanta în vase individuale, le vom repica. Dragi prieteni, acesta a fost episodul de azi. Vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Sper că am reușit să răspund la toate întrebările dumneavoastră legate de cultivarea țelinei de rădăcină și acum știți cum se seamănă și cum se cultivă această minunată plantă și că nu este absolut nimic complicat.
Dacă aveți și alte întrebări legate de acest subiect, vă aștept ca de obicei în comentarii. Dacă nu ați reușit să vă abonați la canalul meu, puteți să o faceți acum, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Eu vă mulțumesc și vă doresc sănătate, spor în toate și recolte bogate. Ne vedem data viitoare. La revedere!